Ionel, îți mulțumesc din suflet pentru toate lucrurile bune pe care mi le-ai oferit și am vrut astăzi să te provoc la o discuție din asta liberă, așa, nu numai pentru mine, cel care a început să folosească minunile astea pe care mi le-ai prezentat și pe care mi le-ai oferit, dar aș vrea să te întreb, pentru că nu numai eu sunt curios, sunt curios și o grămadă de oameni care vor să devină mai sănătoși, mai energici. Uite, de exemplu, acum o simplă întrebare. Am folosit apa asta Coral Mine, care e o apă cu un pH extraordinar, este alcalină. Eu nu sunt chimist, știi? Dar tu fiind profesor și știind toate lucrurile astea, hai să vorbim un pic cu cei care ne urmăresc și să le explicăm de unde am energia asta, așa eu. Ok, eu ți-am oferit Coral Mine, este un pliculeț de coral măcinat, pus 1 gram în acest pliculeț, se prepară cu el 1,5 litru de apă. Conține da, exact așa am făcut și eu. Da. 72 de minerale, care corpul le recunoaște, face apa alcalină și antioxidantă. Și normal că dă și energie și este un produs care este necesar pentru oameni care vor să aibă un stil de viață sănătos. Să spun ceva, eu nu mă mai despart de sticla asta, pe cuvânt. Okay. Știi, e foarte interesantă și toată lumea m-a întrebat, bă, Romică, ce umbli mă cu sticla aia? Bă, e o sticlă minune, dar ca să aflați ce se întâmplă cu lucrurile astea, trebuie să fiți atent la niște explicații. Tocmai de-aia te-am și provocat astăzi. Mai mult de atât, poate să scoată din apă otrăvurile, virus și bacteriile, deci este un mic filtru de buzunar la purtător. Plecăm cu noi de acasă 10 zile, dacă plecăm, luăm un pliculeț cu 10 pliculețe și avem... Ți-ai pus apa acolo frumos? Am pus în apă și el îmi prepară apa și o face și alcalină și antioxidantă și apoi avem și energie de la ea. Extraordinar. Bine, nu mi-ai dat numai asta, eu am cumpărat și am luat tot pachetul de la tine. Pachetul de hidratare, da. Pachetul de hidratare, care este, cum să spun, destul de voluminos și crede-mă că vă vorbesc cu mare sinceritate că starea mea de aproape o lună și jumătate, da, mai am aproape 2 săptămâni și termin pachetul. Da. Așa, am o stare foarte bună. Okay. Hai să le explicăm și despre... Deci, în pachetul de hidratare, pe lângă Coral Mine, mai există un produs care are o cantitate foarte mare de antioxidanți, are jumătate de volt o capsulă, dă energie foarte mare, elimină acidul lactic, dacă facem efort fizic, alergăm, urcăm pe munte și așa mai departe, nu avem treabă cu febra. Deci numai febra și mușchii nu se mai contractează? Se anulează acidul lactic. Produsul ăsta face și un produs care dă foarte multă energie, la fel are alte vitamine, minerale care sunt beneficii pentru așa ceva. Extraordinar. Eu mă bucur din suflet că te-am cunoscut și vreau să vă spun, iubiții mei prieteni, că lucrurile nu se opresc aici și o să avem și alte lucruri foarte interesante pe care Ionel, bunul meu prieten, o să vi le spună. Deci avem aici un concept în 5 pași. Am început cu primul pas, hidratarea. Da. Urmează deparazitarea, urmează curățenia. Pe care mi l-ai dat și pe ăla. Da. Bun, o să vă vorbim cu altă ocazie și despre acest program. Ok, bun, perfect. Vă pup, dragii mei, și vreau să vă spun că dacă doriți să aflați mai multe lucruri despre aceste lucruri miraculoase, puteți intra pe pagina mea de Facebook, Romică Țociu, iar acolo o să aveți ocazia să vă întâlniți și cu profesionistul, cu domnul Ionel. O să găsiți și numărul de telefon și toate curiozitățile și lucrurile pe care vreți să le aflați, o să le aflați de pe pagina mea de Facebook. Vă pupă Romică și vă urează sănătate!